Discuție. Analiză. Comparație. Mondan. Actual. Bârfă. Invitați. Neoficial. Cafea. 11. Politică. Distracție. Relaxare. Cetățean. Dacă n-ai înțeles ce se întâmplă, nicio problemă, n-am înțeles nici noi. Ce știm sigur e că discutăm la o cafea. Cafeaua de la ora 11. În fiecare zi la Radio Color. Emisiune sponsorizată de Besser România. Bine v-am regăsit la o nouă cafea de la ora 11. Astăzi o să avem o cafea mai altfel, fără cafea pe masă de sorbit, dar o cafea interesantă, spun eu, pentru că alături de mine ca invitați am așa niște oameni colorați, ca să le spun, că toți suntem la Radio Color Orăștie. Laura Plicăjan, bună ziua, bine bună ai ziua. Venit! Mulțumesc pentru invitație! Diana Maria Nedel, bună ziua! Alin Ciun. Bună ziua. Un mare prieten de-al nostru. Gabi Vinții. Bună ziua. Și Carmen Luca. Bună ziua, bine v-am găsit. Carmen, ai mai făcut emisiuni la noi la radio. Da, un pic de experiență, un pic s-a adunat. O să vorbim astăzi despre muzică, despre culoare, despre terapie prin muzică. Și aș vrea să știu de unde s-a pornit toată această treabă, să facem terapie prin muzică, să aducem culoare în școli, pentru că sunteți aici cadre didactice, psihologi, artiști și aș vrea să știu așa de unde până unde v-a venit ideea să colorați altfel școala de la generală numărul 1, cum o știe toată lumea, dr. Aurel Vlad. Vă rog. Cine sparge gheața? Laura? Noi am început acest proiect anul trecut și lângă mine s-au alăturat și le mulțumesc colegilor care au înțeles că culoarea este foarte importantă. Copii, vedeți, noi suntem deja niște adulți care avem anumite limitări, dar dacă ne întoarcem cumva în copilărie, tot știm că lumea copiilor este colorată. Anul trecut am început cu un hol pe care l-am transformat dintr-o culoare normală, care se vede în toate școlile. Am desenat niște creioane colorate, culorile curcubeului. Sunt două semnificații, prima culoare, apoi creioanele, pentru că suntem într-o școală. Și pot să vă spun că reacția copilor a fost extraordinară, s-au bucurat foarte mult. Și așa, încet, încet am început să colorăm și corpul de clădire a minorităților, unde eu predau. Am început să facem, deja terapie este mult spus. Vrem efectiv să le dăm puțină culoare, pentru că toți știm că în orele de curs există stres, copiii vin un pic mai stresați la școală și prin culoare și apoi prin muzică, asta se dorește să facem. Efectiv, să atragem copiii, să le spunem că suntem prieteni cu ei, nu suntem numai dascăli și ne așezăm la catedră și arma este catalogul și notele. Noi vrem să ne apropiem de ei și efectiv să se simtă ca într-o familie. Noi suntem o familie acolo. Pentru că vedem copiii care au acea reticență de a veni la școală. Și cred că lucrul ăsta cu creioanele și cu curcubeu a fost ceva așa de atracție. Foarte frumos. Deci am văzut un copil care efectiv a zis, wow, aici vreau să fac orele. Deci ne-a plăcut și satisfacția mea asta este. Efectiv, copiii, bucuria copiilor. Asta vrem să facem. Apoi, deci noi așa am început proiectul ăsta. Prin culoare am început să pictăm. Apoi ne-am gândit la o altă ramură a proiectului, muzica. De ce? Pentru că, cum am și spus, există foarte mult stres, ca să nu forțez să spun violență. Eu personal predau, e adevărat, copiii mei vin dintr-un alt mediu, sunt de la secția Romanii. Aici colega mea Diana, care este profesor de sprijin, poate să confirme, deci eu i-am luat într-un stadiu anul trecut în care efectiv îmi venea să plâng, deci nu ne-am putut înțelege.
foarte indisciplinați, nu m-au ascultat, efectiv nu m-au luat în considerare. Și atunci, povestind cu Diana și după aceea cu domnul psiholog, am zis că totuși muzica ar fi o soluție, pentru că ei deja au format urechea muzicală. Și am început încet, încet, anul trecut, pe muzică clasică, efectiv să predau. Acum Diana și poate să spună... cum se desfășoară o oră de curs? Deci o oră de curs este normal. O oră normal, efectiv, în background, adică în spate, pun foarte mult Mozart, Beethoven, le place foarte mult Chopin, le-am pus valsuri și le-am explicat fetelor, da, au preferințe, da. Vals, le-am explicat fetelor că sunt prințese și le place efectiv. Acum am ajuns în stadiul în care ei îmi spun, doamna, dar lipsește ceva, lipsește muzica, și pot să vă spun că am copii care, am spus, vin din familii care... nu pot să spun mult, da, de ele, așa, au condiții deplorabile, care ascultă muzica acasă. Deci au trecut de la manele, au trecut să asculte muzică clasică. Și spuneam, anul trecut, în termen de 4 luni s-au schimbat. Deci efectiv s-au văzut rezultate. Acum... pot să confirme colegii mei. Ei care... se pot concentra mult mai bine pe muzică clasică. Bine, efectele sunt nu de scurtă, nu pentru... nu pentru scurt timp. Nu imediate sunt efectele, le vezi în termen de 2-3 luni. În timp. Și partea cu concentrarea dă rezultate bune. Deci chiar reușesc să se concentreze mult mai bine. La cât te concentrezi mai bine pe muzică. Eu mi-aduc aminte că eram și eu când ai venit cu proiectul ăsta, am rămas un pic așa, zic, bă, muzică, facem chefuri la școală, nu-i adevărat. Mulți mă întrebau, bă, dar cum pui muzică acolo? Am înțeles și eu și eu știu că mi-aduc aminte când eram la școală și făceam teme, tot timpul ascultam muzică în surdire, nu la... altfel lucram. Da. Când nu ascult muzică, te gândești în alte părți, îți fuge mintea în altă parte, nu mai ești concentrat acolo. Am văzut și filmulețe făcute, chiar fetele au filmat în timpul orelor și am văzut cum erau copiii. I-a filmat înainte când nu era muzică, erau toți atenți în alte părți, se gândeau la alte chestii, vorbeau între ei. Când era muzică, erau toți concentrați acolo pe ce lucrau, la ore. Și e am altceva. Văzut și capacitatea lor de a asimila informația care le-o dau. Eu, în primul rând, nu i-am educat, dacă pot să spun, educat în 5 ore de curs, să mă asculte ca să-mi răspundă. Eu i-am educat și le-am spus, ascultați-mă că este pentru voi. Nu trebuie neapărat să-mi răspundeți. Deci este un, pot să spun, un alt fel de învățământ. Am alte relații cu ei. Dar i-am luat în faza în care în clasa 4 nu știau majoritatea să scrie, să citească. Au început acum cei din clasa care a fost a doua, acum sunt a treia, care fac operații care deja este peste nivelul lor. Deci chiar... sunt foarte mulțumită de am ei. Am făcut progrese foarte mari. Recunosc că și eu, lecțiile care nu-mi plăceau la istorie și la geografie, acum că mă ascultă profesorii, asta este salut, le învățam așa, cântând. Și chiar pe urmă rețineam și banii când s-au dat luptele și înălțimile și toate cele. Oare... poezii la română, când eram la română, poeziile le învățam pe muzică. Toate, da, le făceam pe muzică, le prindeam mult mai repede. Și pentru că avem aici psihologi alături de noi, oare de ce? Este chiar demonstrat științific efectul meloterapiei asupra dezvoltării abilităților de comunicare sau asupra dezvoltării inteligenței sau asupra dezvoltării afectivității. Și despre ce vorbea Laura mai devreme era exact despre această parte a meloterapiei, și anume de meloterapia receptivă se numește, în care nu cântăm noi, ci doar o ascultăm, doar este o audiție muzicală. Și undeva muzica, chiar dacă nu, copilul nu trebuie să aibă, în cazul acesta, să aibă un anumit bagaj de cunoștințe muzicale. Cultură muzicală, exact. Nu e necesară cultură muzicală, pentru că muzica oricum acționează. Și acționează, este demonstrată treaba asta că acționează asupra noastră, pe mai multe domenii. Și de ce nu altă muzică? De ce acest gen de muzică clasică? Cum spuneai, au trecut de la manele, că ascultau, și acum ascultă muzică clasică. Pot să spun că la început am avut puține emoții. Când am spus, wow, este alt gen de muzică, dar am început treptat cu vals, care este puțin mai
o chestie mai digerabilă, să spunem. Pentru că poate sunt ascultători acum care ne aud cum discutăm noi aici despre acest proiect și despre faptul că, iată, trecem de la manele la muzică clasică și nu le vine să creadă treaba asta. Îi invit la mine la clasă să vadă. Și pentru că toți suntem la școală, am încercat să încadrăm demersul ăsta al colegii noastre, Laura, într-o bază științifică. Și am găsit faptul că există, să spunem așa, o formă de terapie, să spunem, prin muzică sau prin alte metode non-verbale, respectiv art-terapia. Iar meloterapia este, practic, o ramură a acestei art-terapii care se folosește în diverse contexte, atât de la persoane instituționalizate, în școli, sau în alte domenii de activitate. Că puneai întrebarea de ce un anumit tip de muzică. Teoria ne spune că se pot folosi chiar mai multe tipuri de muzică. Muzica clasică este probabil cea mai des folosită, respectiv ritmul de Mozart. Am găsit că există și un efect Mozart, așa numit efect Mozart, prin care se obțin anumite rezultate îmbunătățite față de rezultatele precedente ale anumitor persoane, mai ales în domeniul învățării, performanța învățării, în diferite boli psihice, în tulburări de comportament, tulburări de limbaj chiar și așa mai departe. Nu e obligatoriu să folosim doar ritmuri de Mozart sau muzică de Mozart. Tocmai citeam o lucrare de doctorat de teologie care ne spunea că se poate folosi foarte bine și muzica religioasă, muzica inspirată din sunetele naturale. Chiar există, am văzut la Simere o serie de instrumente care imită, de exemplu, sunetul ploii. Deci se pot folosi tot felul de... Ideea este că nu se poate folosi orice fel de muzică, ci o muzică selectată în acest scop. De asta dorim să se înțeleagă că am încercat să încadrăm acest demers într-o bază științifică. Totuși suntem la școală și trebuie să abordăm lucrurile în mod științific, nu chiar empiric întotdeauna, cum se întâmplă de obicei. Adică nu o să alegem sau să punem la întâmplare orice fel de muzică, ci muzica va fi selectată pentru a obține rezultatele pe care le dorim, și anume poate diminuarea agresivității sau inducerea unui stare de bine, de relaxare. Acum, nu că nu o să vorbim de politică, dar a fost campanie electorală și poate era bine dacă puneam așa pe fundală muzică clasică. Și tocmai ne referam, adică m-ai întrebat de unde. Eu provin dintr-o familie și mă laud cu asta și sunt mândră de asta, de melomani care mi-au dat muzică clasică pe pâine. Și probabil având în familie deja și crescând așa, a fost ca un fel de experiment. Efectiv, când îi vezi că nu sunt interesați și efectiv nu ajungi la sufletul lor, am zis, bun, probabil instinctul, să nu zic instinctul matern, deși am un băiețel pe care l-am crescut și spun încă o dată, cu muzică clasică și l-am văzut că este diferit de ceilalți. Probabil așa mi-a venit și ideea și cu ei. Și spuneai culorile curcubeului, de ce culorile curcubeului și nu doar o culoare, două, trei. Dar de ce să limităm copiii? Culorile curcubeului sunt toate frumoase și au anumită, hai să intrăm un pic în spiritualitate, să spunem, anumită vibrație. Nu poți să privezi un copil de o culoare. Evităm mult în școală culoarea roșie pentru că este agită un puțin, dar sunt nuanțe care pleacă de la culoarea curcubeului și poate să fie o nuanță. Da. Este un anumit prag, adică și culoarea roșie poate să fie benefică, dar poate să fie malefică dacă depășim un anumit prag. Da. Asta e la toate culorile, de fapt. Trebuie păstrat o anumită doză care să ducă la armonie. De asta și când ne facem în interior, ne schimbăm culoarea la cameră, la bucătărie, la sufragerie, la dormitor, sunt oameni care ne îndeamnă, măi, nu face dormitorul culoarea aia sau nu face... Păi, da, eu de bază sunt designer și am avut de-a face cu culorile și știu semnificația culorilor și de aceea nu numai neapărat în interior, dar uită-te la modul în care te îmbraci. Într-o zi te simți mai... nu știu, melancolică, ți-e un albastru. Culoarea este peste tot. Culoarea este în natură. Și ceea ce vrem noi, și le mulțumesc colegilor aici prezenți și cei care sunt încă în școală, care cred în proiectul nostru, noi ce vrem? Nu vrem să schimbăm copiii, ci vrem să le oferim o alternativă a ceea ce văd acasă și a mediului în care ei nu sunt în afara orelor de curs. După alegerea rămâne lor, a lor. Nu...
pot să vadă un mod de viață și alt mod de viață. Vrem să-i ajutăm, nu le impunem absolut nimic, dar totdeauna, acum am scris și pe Facebook, acum este la modă cu Facebook-ul, nu? Dacă noi nu credem în copii și nu investim în copii, ceea ce sădim, aia o să culegem. E ca și cum un copac primăvara nu crede mugurii lui. Atunci, ce rost mai are totul? Și după ce pleacă de la școală, copiii se comportă diferit sau și în societate încep să se comporte ai cum mei, sunt la școală? Ai mei, pot să spun că încep să se comporte diferit, deși încep să fie marginalizați un pic. Dar eu le-am spus să fie cu capul sus. Și pentru că ei sunt ei și până la urmă nu trebuie să cer părerea nimănui. De faptul că tu ești într-un anumit fel, ești diferit. Noi îi pregătim pentru viață. Probabil că, sau sigur, eu vreau ceva mai bun pentru ei, chiar dacă vin dintr-un... Mă rog, sunt un pic dați la o parte. Alin spune că... Cum crește, așa sunt. Păi asta este, dar trebuie... copiii sunt toți la fel. Nu e vina lor că vin din familie. Din punctul meu de vedere, am văzut foarte mult. Eu cânt un gen de muzică, m-am ținut de mult timp pe muzică ușoară, pe alte chestii, nu m-am dus pe manele. Am cântat și manele, nu pot să zic că nu am cântat. A fost o perioadă în care le-am lăsat și am văzut în câțiva ani de zile toți care ieșeau de la școală, terminau școala, manele. Așa au fost aici la noi în oraș localuri unde se cântau numai manele, se promovau manelele, cu asta au plecat de aici. Ei, pe mulți am văzut că s-au schimbat după ce au zis spre la facultate. Au mers în alte orașe mari unde au văzut alte cluburi, alt gen de muzică, au văzut trupe live și au început să se schimbe. De aici au plecat cu o chestie de manele. Nu se asculta în orăștie să mergi într-un local, doar manele. Sper să se schimbe și chestiile astea, să bine, nu mai auzim așa ceva. Pentru că totuși au avut o altă alternativă. De aici pleacă, ei sunt micuți, pleacă cu un gen de muzică, poți să-i schimbi, clar. Bine, dar se schimbă dacă vor ei. Chiar s-au schimbat. Chiar ieri am luat la mine la cabinet copiii de la Laura din clasă. Doamna, vă rog frumos, îmi ascuțiți creionul. Deci e wow! Pentru că înainte nu știau să folosească asemenea cuvinte. Mulțumesc, vă rog. Deci era ceva străin pentru ei. Reușesc să stea pe scaun și să fac o activitate mai mult de 30 de minute, ceea ce este un progres, având în vedere că sunt elevi de clasa a treia. Deci chiar se văd progresele. Spune că așa a început proiectul, prin culoare, prin muzică. Am văzut că ați organizat și fel și fel de evenimente și de Crăciun, așa cu tentă, și de Paște, ați avut și de Halloween și de... Și sper să nu se oprească la ora aici, să continuăm să facem. Am făcut tot concertul acesta, pentru că, din păcate, eu mă refer numai la mine, la clasa mea, că ascult muzică și am început partea asta de proiect. Dar vreau în toată școala, în toată aripa noastră să se asculte muzică, măcar pe holuri. Și ne-am gândit împreună cu colegii noștri o posibilitate să dăm celora care vor să ne fie alături să le facem un cadou. Și am făcut acest concert. Le mulțumesc artiștilor, ați văzut că au fost nume destul de mari, da. Și ne-a făcut mare plăcere să lucrăm cu ei. Deci de asta vroiam neapărat să facem concertul ăsta, ca în urma lui să adunăm fonduri, să achiziționăm acest sistem audio pentru toată școala. Pentru că sunt clase 1-7 pe hol, eu într-un fel, să spun între ghilimele, îi pot controla și sunt răspunzătoare de clasa mea, care este simultan, dar nu pot răspunde de ceilalți. Și problemele mari sunt la ceilalți, la cei mai mari. Nu știu în ce măsură o să putem să-i modelăm și pe ei, dar putem să le oferim totuși o alternativă, nu trebuie să ne descurajăm. Ce artiști au fost prezenți acolo și cum au primit invitația, iată, de a cânta la o biserică? De ce ați ales această locație? Laura a ales locația. Eu am ales locația pur... Eu am susținut-o, deci exact. Super, îți mulțumesc. Super frumos. Noi am ales locația și vreau să fie foarte bineînțeles, numai din punct de vedere acustic. Clar. Deci, din păcate, Laura știe, nu este. N-avem o casă de cultură, acum asta... Da. Dar și cealaltă sală sună foarte prost. Am încercat, am avut un spectacol acolo, sunetul este sub orice critică. Pentru că au fost și oameni critici.
care bine veniți, oamenii critici. Dar... Și spuneau cum a fost posibil un astfel de concert la o biserică și de asemenea am văzut că a fost dans. Da. Iarăși a fost văzut cu alți ochi, tot așa, da, pentru că s-a desfășurat într-o biserică. Cred că lui Dumnezeu i-a plăcut. Păi, din moment ce Dumnezeu a permis și muzica și arta, nu văd de ce ne-am scandalizat că într-un loc de cult să se petreacă așa ceva. Și mulțumesc pe această cale domnului părinte Bindea. Eu cred că nici nu e așa atât de bine în altă parte. Aici e foarte bine. Mulțumesc că ne-a înțeles și pe mine personal m-a înțeles de fiecare dată când am vrut să fac altceva. Pentru că eu totuși zic că a fost ceva deosebit. Da. Și ne-a făcut cum mare plăcere. Cum au privit artiștii invitația asta de a veni la... Foarte frumos. Și mâine, dacă i-am chemat, ar veni direct. Da. Dar chiar ni s-a propus să-l mai reluăm încă o dată concertul. Și am zis că nu. Faceți un vis? Nu, vom face alte evenimente pe parcursul anului viitor. Am zis că nu ne lăsăm. Laura deja se gândește. Cum s-a terminat acest concert? Se gândește la alt proiect. Deja mi-a spus câteva idei. Lăsăm să se mai gândească și să se hotărească. Pentru cei care nu au fost acolo prezenți și au văzut doar pe Facebook și am văzut și filmulețe și ce artiști au fost prezenți? Și... Laura Mărginean. De la Timișoara? De la Timișoara, Mircea Șunea, o voce Timișoara, super. Tenorul și soprana, opere din Timișoara. Florin Mureșan de la Deva, da. Alina Anisie de la Orăștie, Laura Ilieș, colega mea, care cântăm împreună și eu. Da. Și Roxana. Vreau să spun că trebuia să fie cu noi și Gabriel Cândea, dar el din motive efectiv de avut examen și nu a putut, ne pare rău. Dar o să mai colaborăm, o să mai facem și da. Îl așteptăm cu drag. Ați obținut rezultatul pe care... Și trupa Prudent. Da, și de tot spuneai de cei care au dansat. De la Sergiu Prodan și colegi de-ai noștri au cântat cu copilașii de la secția maghiară un colind la care eu țin personal foarte mult. Știi că atunci când organizezi un eveniment pui ceva și din sufletul tău și eu i-am că rugat dacă sufletul. Se poate să-mi cânte un colind care l-ascultam eu în copilărie. Se poate organiza un eveniment fără să pui suflet și emoție? Nu știu, să întrebăm pe ceilalți care fac evenimente, eu nu știu. Nu. Asta ziceam că tu ți-ai pus tot suflet, nu doar o parte. De ce atunci când organizezi ceva și vrei să iasă bine, te implici așa și sufletește și emoțional? Pentru că crezi în ceea ce faci. Noi avem un scop. Și dacă nu ne-am atins scopul, nu avem rezultatele la care ne-am așteptat, deci îmi pare foarte rău să spun și colegii mei știu, nu am adunat fondurile necesare pentru acest sistem, dar noi toți credem în asta și o să mai facem evenimente și o să mergem înainte. Pentru că trebuie făcut ceva. Și avem o motivație puternică, de fapt. Ăsta e motorașul care ne duce mai departe. Și ne dă putere să continuăm în acest proiect. Chiar vrem o schimbare în școală. Și mai trebuie spus că a fost dezvoltat doar pe parcursul la 2 săptămâni, da, în total. Da, da, în care am muncit. Și probabil că era nevoie de o popularizare mai masivă pentru a aduna și mai mult, și mai mult public. Și nu ne provoca. Dar la prima vedere lucrurile au ieșit bine. Chiar neașteptat de bine. Chiar și eu am fost surprins, mai ales de anvergura artiștilor. Și datorită experienței colegii noastre în ale prezentărilor, ale organizării, sunt convins că data viitoare va ieși de 2-3 ori mai bine decât acum. Să știi o sumă pe care o aveți nevoie de ea pentru acest sistem? Adică dacă mai sunt oameni care vor să doneze, să ajute, să, eu știu... Păi există o sumă, dar prefer să nu o spun, să contacteze efectiv școala sau pe mine sau pe unul dintre colegi. Avem nevoie, da. Deci pot să spun că nu s-au adunat nici 10% din cât ne costă sistemul. Doar pentru hol. Deci dorim să cumpărăm un mixer, ni s-a făcut o ofertă de preț. Este un mixer, 4 boxe. Asta este doar pentru hol. Și vreți să extindeți și în sălile de clasă? Ar fi ideal pentru că este stresul acesta a copiilor care efectiv trebuie cumva modelat. Dar o să începem la început pe hol.
Și după aceea, oricum, domnii psihologi aici o să înceapă un studiu, da? Da. Așa am discutat, o să evaluați copiii înainte și după 6 luni, după această terapie, să-i vrem spunem. Vrem să vedem exact ce efect are muzica clasică asupra personalității elevilor din școală. Pentru că studii sunt, dar noi vrem să facem efectiv... Să arătăm efectiv despre ce e vorba. Și domnul Gabi mi-a zis de Universitatea Transilvania de la Brașov, care se predă... Are un curs de masterat în meloterapie. Așa, și doamna Carmen, psiholog și ea, a contactat această universitate și pot să spun că ne-a răspuns doamna decan, a fost foarte încântată și ne-a felicitat. Suntem prima școală în România care încercăm această metodă și sper să începem o colaborare și cu această universitate, mai ales să ne trimită muzica de care avem nevoie, pentru că ei sunt cei mai îndrept să ne sfătuiască. Și foarte încântată sunt de asemenea că mai avem cereri de parteneriat în țară. Încă 5 orașe vor să se alăture nouă în terapia asta prin culoare sau prin muzică, pentru că sunt oameni deschiși și oameni care au înțeles de fapt despre ce-i vorba. Și am văzut copaci făcuți altfel, da, la școală acolo. Da, stâlpul bibliotecii a fost transformat în copacul cunoașterii, un perete l-am transformat în cascada științei. Da, am lucrat și o să mai lucrăm, că... Cu mare drag. Da. Nu doar la clădirea unde sunt copiii. Nu, acolo am terminat, mai avem puțin de finisat în bibliotecă. Și după aceea o să începem și în școala mare. Dacă să nu s-au simțit că... dați la o parte sau nu ați simțit sau nu v-au abordat copiii de la școala... normal, sau cum să spun, din corpul mare din de clădire. Corpul mare, ba da, de clădire, ba ca da. Să vină și ei la ore tot așa, să învețe pe muzică, să vadă și ei cum copiii este. Copiii deocamdată nu știu de chestia asta, nu știu, dar o să știe prin intermediul misiunii noastre, probabil și colegii noștri, o să informăm și pe ei ce vrem să facem. Noi ne-am focalizat prima dată pe corpul nostru de clădire, după aceea o să urmeze în timp să facem și în celelalte 2 corpuri care sunt. Că probabil sunt copii care ar vrea să participe și ei așa la lecții cu muzică pe background. Deocamdată este un studiu, o încercare pilot, să vedem cum funcționează la nivel micro și apoi dacă există rezultate măsurabile și la nivel macro, dacă se poate. Ei sunt foarte încântați, copiii noștri, de culoare și de muzică, asta e important. Și cred că faceți și lucru manual cu ei. Lucrăm foarte mult cu ei, da, lucrăm foarte mult cu ei, pentru că ei au, fiind majoritatea copii cu CES, sunt cerințe educative speciale. Așa, Diana. Ce pot să lucrez cu ei decât manualitate, lucruri făcute de mână. Posibilitățile lor sunt interesați de... Foarte interesați. Pentru că tot v-am prins aici la noi în studio și pentru că am avut acel concert de colin și pentru că se apropie sărbătorile de iarnă, eu mi-aș încerca așa, oarecum aș forța un pic mâna și v-aș ruga să îmi colindați ceva. Nouă și ascultătorilor noștri. Da, lindă tonul și noi îl ajutăm la... Surpriză! Așa pe nepregătite, pe fără vocalize, fără... La emisiune, nu știam, m-a sunat Laura, hai de repede la emisiune. Poate ne ajută de acolo și ne pune o colindă, să cântăm și noi peste colindă, să facem un playback. O să rugăm colegii tăi să ne ajute, dar să facem un playback. Nu, acum serios, așa, o strofă și un refren, orice. Trebuia să le spuneți că aduceam niște copii. Da, era mai interesant. Așteptăm copilași cu colinda săptămâna viitoare, oricând. Da. Haideți, nu ne lăsați așa. Rugămintea rămâne deschisă. Haide, Steaua Sus răsare sau Dom să înălțăm sau... Artiștii noștri sau... Sunt în service. Nu de la concert de acolo și acolo am fost răcit. Da. Am venit de acolo.
Bine, m-am răcit afară, când am cântat afară, la alt concert. Și la, dar atunci vreau să-ți mult de la acolo. Voi o promisiune că veniți cu copilași și ne colindeți cu copilași mult aici. Mai bine. Am și vorbim că o să facem odată o emisiune, să venim să colindăm aici. Să... Acum este târziu, pentru că Laura s-a trezit târziu să facă și concertul ăsta. Da, nu, și deci să fie luni, anul, atunci vă așteptăm la orice oră luni, până la ora 15. Oricum, la anul când ai zis că o să fie următorul spectacol care vrei să facem? Nu pot să spun. În aproximativ. 2-3 luni? În 2-3 luni, facem. Facem. Dar de Crăciun, de acum într-un an, trebuie să facem o reclamă mult mai mare, să avem mult mai multă lume, probabil va fi aceeași locație, și să facem concertul de 2-3 ori, în 2-3 ore, să fie de mai multe ori, să vină cât mai multă lume. Și facem reclamă din timp. Da, da? Obligatoriu. Eu sunt convins, dacă ne-am fi văzut mâine la un concert, iar umpleam sală. Vreți să transmiteți un mesaj cuiva? Drag ascultătorilor, că tot ne apropiem așa de sărbători. Vreau să le mulțumesc în numele colegilor sau fiecare mulțumește în numele lui că ne-au ascultat. Urez tuturor sărbători fericite și să nu uite că copiii sunt mult mai importanți decât noi. Și cine dorește să ne se alăture în acest proiect, noi îl așteptăm. Nu suntem orgolioși, știm că avem nevoie de partea financiară, idei sunt, nu este problemă voluntari. De idei, voluntari, să se înțeleagă foarte bine, vrem să facem ceva pentru copiii ăștia, pentru că e copilul tău, copilul meu, copilul nostru, până la urmă, nu copiii noștri. Sărbători fericite! Îi bine că nu încurajați asta cu tableta, cu statul la calculator și vreți să faceți altceva pentru copii, să le oferiți o alternativă, cum spuneai și tu, Laura. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost astăzi alături de noi în cadrul emisiunii. Mulțumim și noi. Și cu drag vă așteptăm cu Colinda, așa, și la următorul eveniment, de ce nu, într-o altă emisiune la radio, să promovăm din timp astfel de acțiuni, pentru că astfel de acțiuni sunt puține, la urăștie, sau cel puțin lumea nu știe de ele și dacă tot ne numim capitală culturală a județului Hunedoara, haideți să arătăm lumii de ce ne numim capitală culturală. Vă mulțumesc frumos încă o dată. Mulțumim. Și să încheiem într-o colindă? Alin, n-ai scăpat la concert? N-am scăpat la concert. O să cânt acum. Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim și noi la tine, că venim și noi la tine. Drumul lung și-am obosit, drumul lung și-am obosit, de departe am venit, la mulți ani, mulți ani cu bine. La mulți ani și toate cele bune! Mulțumesc frumos! Punem punct cafele de astăzi. O altă emisiune mâine de la ora 11. Până atunci, numai bine! 90,3 FM. Colorează-ți viața!